schimbăm aici așa, în platou. Ia-ți microfonul. Cum sufli? Ai obosit? Un pic? Puțin. Un pic. E greu de dimineață? Nici chiar atât de greu. Nici chiar atât de greu, dar nici foarte Sunt ușor. obișnuiți pentru că în cantonament au un regim special, mai de dimineață. Da? Și alergare, nu doar dans. Eu am observat că ei au folosit tot spațiul și în timp ce voi dansați, noi am mai făcut o mică discuție și domnișoara profesoară mi-a zis că ringul vostru e mult mai mare, e mai generos decât platoul nostru și voi v-ați adaptat foarte bine la partea de mișcare a platoului nostru. Aveți, tu ai o rochie, așa parcă ești de competiție, tu la fel ai un costum, sau chiar astea sunt costumele de competiție? Sunt costumele. Da? A lui este costumul de competiție, dar rochița ei încă nu au voie la vârsta și la nivelul, la clasa de dans la care participă, nu au voie cu costumații. Ea restrictul trebuie să aibă o rochiță simplă, uni, lungă până la genunchi aproximativ, cu 10 cm deasupra genunchiului, fără sclipiși, fără decolteuri, deci au un regulament strict. La el asta este ținuta de competiție. Câți copii ai la club? Nu știu să zic cu aproximație, pentru că, de exemplu, la grupele de începători variază numărul în permanență. Mă rog, cei cu care mergi la competiții și chiar vreau să vorbim despre competițiile la care ai fost, cu ei, competițiile care vor urma în viitor apropiat. Da. Păi eu cred că nu le avem numărate în jur de 20 de cupluri în total, de la mici plus cei mari, deci toți care merg la competiții. Ei au fost la competiții, au obținut premii sau urmează să... Da, cred că ar putea să și spună. Darius, îți amintești? Da. Ultimele competiții? La microfon. Da. Cred că au obosit. Nu e problemă, poți să stai pe spate. Nu, stai relaxat, tu simte-te bine. Simte-te ca acasă. Ăsta e rostul platoului ăsta, să ne simțim cu toții foarte bine și să-i facem să se simtă bine și pe cei de acasă. Haide, ce ne spui despre competițiile la care ai fost? Acum la Alba Iulia am luat locul 1. Acum când? Acum asta... O săptămână, două, Da? nu mai știu. Locul 1? Ați dansat împreună? Da. Dar nu precizează ei, în mod normal, sunt clase de dans, adică hobby de cei care cunosc cum sunt diviziile la fotbal, așa sunt și la noi, clase. Ei erau la neoficiale, adică încă nu erau, cum s-ar spune, de performanță. S-a făcut clasa asta pentru începători să fie încurajați, probabil. Dar este concurs național, chiar dacă se numește neoficial. Pentru că nu sunt legitimați la club. Dar ei acum au concurat la clasa hobby, adică prima clasă din dans. A fost primul sau al doilea concurs la hobby? Al doilea. Cred că al doilea și ceva este deja foarte bine din al doilea concurs să ia locul 1. Deci vă dați seama că cei de la hobby sunt dansatorii legitimați de ceva timp. Cât munciți pe zi? Munciți în fiecare zi? Nu, aproape. Aproape. Cam cât timp? Cât timp pe zi? Cât stai? Câte ore? De la 7:30 până la 9 fix. Până la Programul, aș fi spus de program. dimineață? Nu. Seara? Dar ați spus Seara. că aveți, în cantonament aveți Da, în cantonament. trezirea dis de dimineață. Da. Ia, cum arată un antrenament al vostru? Cu ce începeți? Cu o încălzire, alergare? Așa, da? Așa, cu umerii, Da? brațele. Da? Genunchi, După aia, genunchii? șoldurile, bazinul. El e foarte viu. Da? Și după aceea treceți la mișcări. Învățați mișcări noi? Da. În general, în sportul de performanță și în dansul de performanță nu prea ne bazăm pe mișcări noi, pentru că și aici, și în mișcări, și în figuri, se numesc la noi, există un regulament. Deci strict pentru clasa lor au în jur de 10-12 figuri, să zic, pe dans. Deci voi n-au sunteți voie. aia care aveți figuri de mici. Au figuri. Da? Chiar au. Da. Câteodată. Clubul este afiliat la o asociație. Cum aflați de concursurile care au loc? Păi suntem afiliați la Federație, Federația Română de Dans Sportiv. Transmite către toate... Da, au site-ul lor pe care se afișează competițiile naționale, internaționale, avem calendarul competițional. Și de acolo fiecare se înscrie, fiecare club se înscrie la ce competiție dorește, unde au concurenții categorii de vârstă, de clasă.
Foarte aproape de această dată, de 2 decembrie, ziua de astăzi. Care este următorul concurs? Cred că la București, de Moș Nicolae, chiar așa se și numește. Mergeți? Da. Da? Haideți, ne mai mobilizăm o dată să ne facem, să mai faceți un dans, da? Că vine jurnalul dimineții peste noi. Și mi-au frumos la revedere de la voi și sper să ne vedem în curând, voi fiind încununați de succes. Haideți, ocupați-vă locul în platou. Patricia, îți mulțumesc că ai fost alături de noi și multă baftă la concurs. Mulțumesc! My baby somewhere, black diamond, black diamond, black diamond, black diamond, stole my gown and gown. Listen, Jack.